Yeah. Oh, oh, oh. Poate că nu, da, uită-te bine că tu o să vezi la tine. Da, uită-te bine că nu o să vezi, pentru că eu cred că este doar niște povești. Da, dar niciodată nu o să stai. Da, uită-te bine că tu o să dai. Da, după aia crezi că o să fie bine. Da, uită-te bine că nu o să crezi în tine. După aia o să dai înapoi ceea ce ai luat, nu o să crezi înapoi. După aia o să dai înapoi. Cât a fost, cât a contat. Poate astăzi se va sfârși tot, poate că da, poate că nu, da. Uită-te aici, da, uite că tu o să zic, da, poate că nu o să zic niciodată, nu. Da, uită-te bine că tu o să zic, poate că da, o să zic, o să prezic, poate că nu, da, uită-te aici, așa, da, uită-te aici la mine, eu sunt rapul care trebuie ca tine, nu te compara tu cu mine, că poate o să fie rău, dar niciodată nu să te crezi altul, după aia crezi că e altul bine, dar niciodată să sari în tine, sari pe pat, sari în cap, dar niciodată să cazi apoi în vreac. După aia crezi că o să fie bine, dar niciodată nu o să stai cât o să fie bine. După aia o să stai înapoi și după aia o să crezi că o să dau. Uite-te bine când o să vezi bine, după aia o să crezi în tine. După aia crezi că o să dau înapoi, dar niciodată nu o să crezi că o să fac înapoi. După aia crezi că o să fac după alta, după aia o să crezi că după aia, da, ia uite aici, poate că niciodată nu o să dai, poate că o să dai, cât o să stau, dar niciodată nu o să stau, cât o să fie, până o să prezic, după aia o să dau înapoi, dar niciodată nu o să crezi în noi, după aia o să dai înapoi, dar niciodată nu o să doi, crezi că e alta, niciodată o să stai, cât o să vezi că nu o să fie, dar niciodată nu o să stai, cât o să fie bine, după aia o să dai înapoi, până la ultima fază tu o să stai cu doi, dar niciodată nu o să stai în amândoi, după aia crezi că o să fie mai bine, dar niciodată nu o să fie bine, poate că nu crezi, dar niciodată nu o să stai, că tu o să vezi. Da, iau, rapul meu se face cu capul, dacă vrei să știi ce afli, dar niciodată nu afli, după aia o să vezi că tot o să fie mai bine, aia crezi că o să fie tine, după aia o să crezi că tot o să dai, dar nicio.